Frica a apărut de când erai tu mic, de când erai bebeluș. Și așa suntem noi oamenii. Am o veste nasoală pe care trebuie să ți-o spun neapărat. Vreau să zic că o lume bună poate fi creată și menținută doar atunci când scăpăm cu toții de frică. De ce? Pentru că frica naște invidie, gelozie, instabilitate emoțională, depresie, tristețe și anxietate. Practic, frica naște multe eșecuri și o grămadă de conflicte. Ține minte că omul care te denigrează o face pentru că este frică că ai ajuns mai bine ca el. Omul care te bârfește face asta pentru că este frică să-și pună viața la punct. Observăm o mulțime de oameni care se simt total înconjurați de frică, incertitudine, nesiguranță, n-au idee ce așteaptă și sunt tare îngrijorați în ceea ce privește viitorul. Declanșarea acestei gândiri a pornit încă de când s-au născut. Frica a apărut de când erai tu mic, de când erai bebeluș. Și așa suntem noi oamenii. Încă de când erai în uter simțeai fricile mamei tale. De mic ai fost crescut cu niște idei implementate de cei din jurul tău. Însă misiunea ta este să scapi de aceste idei, să le pui deoparte, sau cel puțin să le pui într-un loc din care să nu-ți fie afectate deciziile. Trebuie să știi că un copil reușește cu mai multă ușurință să învețe din experiențele sale. Lui nu îi se pare complicat să învețe și o face cu plăcere. Când vine vorba de schimbare, acesta adoptă o atitudine promptă, acționează rapid, se adaptează repede. Adu-ți aminte că încă din copilărie ni s-a născut o curiozitate îndreptată spre cunoaștere, spre a învăța, însă pe parcursul timpului au apărut unele deprinderi ce te-au schimbat. Te-au influențat să-ți formezi o rutină nocivă care să te împiedice să-ți simți adevărata ființă. Practic, nu mai simți aceeași fericire pe care o trăiai atunci când erai copil. Lucrurile nu mai sunt atât de ușoare, totul pare acum mai complicat. Și asta pentru că ți-ai format obiceiuri nocive care în timp îți vor ruina viața. Ceea ce trebuie să faci tu este să le identifici și să le elimini. Trebuie să pui mâna pe aspirator și să cureți tot ceea ce nu e bun în viața ta. Se spune că un obicei negativ ce a intrat în rutina omului va fi o consecință nereușitei adoptări a unui obicei pozitiv. Cu alte cuvinte, o să-ți fie greu să adopți un obicei pozitiv atunci când ai deja 10 obiceiuri negative în rutina ta și 0 obiceiuri pozitive. Pe lângă asta, obiceiul negativ împiedică evoluția ta personală. Altfel zis, nu o să te poți dezvolta așa cum ți-ai dorit pentru că obiceiurile negative vor fi o piedică, vor fi o barieră. Hai să zic ceva despre mine. Mi-am dat seama de cauza nefericirii mele. Problema mea părea una complicată. Trăiam într-un loc în care reușeam să văd situația doar dintr-o singură perspectivă. Pierdeam prea multă vreme făcând lucruri ce nu aveau legătură cu realitatea mea. Consumam conținut fictiv într-un mod excesiv și asta îmi cauza multă nefericire. Tot timpul mă simțeam obosit și trântit la pământ. Soluția pe care am adoptat-o a fost să elimin obiceiul. Eliminând obiceiul, am reușit să elimin și nefericirea. Efectiv, am putut să lovesc 2 iepuri dintr-o singură lovitură. Dar înainte de reușită, a trebuit să fac următorul lucru. Ceea ce am făcut a fost să-mi iau o scurtă pauză și să reflectez la viața mea. Să mă deconectez de la acea lume și să revin cu picioarele pe pământ. Într-un final, am reușit. Și această experiență mi-a arătat ceea ce reprezintă fericirea nemaipomenită, și anume cunoașterea. Înțelegerea profundă a vieții, a ceea ce ești, să știi cum funcționezi și cum funcționează lumea. Asta este ceea ce contează. În zilele pe care le trăim, din ce în ce mai mulți oameni devin ostaticii unei lumi fictive precum social media. Toți vor să aibă o imagine frumoasă în mediul online. Toți vor să pară fericiți pe Instagram. Toți vor să fie perfecți. Însă, din păcate, trăiesc o nefericire. Ignoră adevărata realitate. Ignoră fericirea ce se află cu adevărat în a trăi viața, în natură, în ceea ce ești tu cu adevărat. Ignoră exact ceea ce nu ar trebui ignorat. Și asta este o piedică. Să acumulezi informații și să-ți dezvolți inteligența. Asta a fost adevărata fericire pe care eu am experimentat-o și am cunoscut-o. Lumea fictivă pe care o trăiam era o falsitate. Efectiv mă păcăleam singur și din nefericire trăiam această păcăleală, crezând că totul este bine. Înțelepciunea înseamnă stabilitate și aceasta este tot ceea ce ai nevoie. Crede-mă când îți zic că în viață unele lucruri se întâmplă atât de repede încât nici nu ai timp să înveți. Pur și simplu instant ești schimbat. Unele experiențe care ți se întâmplă sunt atât de puternice încât nu mai ai timp să reflectezi la ele, ci ești instant schimbat. Hai să zic ceva important.
Trebuie să reții asta și să bagi bine la cap ceea ce urmează să zic. Adevărata fericire se naște din cultivarea înțelepciunii. Și înțelepciunea poate fi cultivată prin cărți, prin cunoaștere și prin scriere. Îți zic din experiență personală că aceste 3 tipuri mi-au adus mie fericire. Dar există o mulțime de tipuri de fericiri. Însă ceea ce este trist este faptul că puțini oameni o descoperă pe cea adevărată, pe cea naturală, acea fericire ce provine din cunoaștere, înțelepciune și cultivare. Din păcate, oamenii ignoră aceste lucruri. Și asta descrie ceea ce suntem astăzi. Ei bine, cam atât a fost pe astăzi, sper că te-am ajutat cu acest video. Ține minte că tu poți fi diferit și că fericirea apare abia atunci când scapi de frică. Tu nu trebuie să fii ca restul lumii, tu trebuie să fii diferit, să faci o schimbare. Trebuie să încerci măcar să te simți împlinit cu ceea ce ești tu acum. Asta este cel mai important. Eu am fost Beni Zaharia și îți urez o zi faină în continuare. Salutare!